Reprezentanții ai tuturor organizațiilor de tineret din județ și-au dat întâlnire pentru a desemna componenții noi organizații de tineret a Partidului Conservator. Codruț Matei, singurul candidat, și-a anunțat deja proiectele organizației pentru perioada următoare. Noi dorim să ne organizăm în fiecare localitate, acolo unde nu există, câte o filială de tineret, cu acești tineri să putem merge în orice campanie electorală vom avea în perioada aceasta de 4 ani. În afară de programul de activități pe care noi îl avem stabilit pentru anul 2013, noi ne propunem să formăm această echipă unită care să colaboreze mult mai mult în teritoriu. În momentul de față avem organizații pe municipiile și orașele din județul Argeș, însă dorim să mergem și mai departe la nivel de comună, tocmai pentru a face o organizație puternică și competentă, nu că nu suntem competenți, suntem și în momentul de față competenți. Dorim să devenim o voce a tinerilor din județul Argeș. Și în acest moment important, tinerii conservatori au fost sprijiniți și de seniorii prezenți la acest eveniment. Este un moment important pentru tineretul conservator astăzi, de asta mă și aflu aici. Am venit să le întăresc încrederea în ei, mult mai mult decât o au, să le spun că sunt mândră de ei, să le spun că tot tineretul național conservator este mândru de ei, pentru că ei sunt stâlpul în campaniile domnului președinte Daniel Constantin. Cu siguranță nu mă vor dezamăgi, cum n-au dezamăgit nici până acum. Procentul de 70 și ceva la sută pe care l-au scos la alegerile parlamentare pentru domnul președinte a fost mai mult decât îmbucurător. Deci cu siguranță nu vor dezamăgi. Săptămâna ce urmează va fi din nou încărcată pentru Partidul Conservator, de data aceasta venind rândul femeilor să-și aleagă liderul pentru următorii ani.